Elevii Colegiului Național Andrei Șaguna au reprezentat județul cu cinste la concursul național de fizică, astronomie și astrofizică intitulat Marian Dacian Bica. Evenimentul s-a desfășurat în Suceava la începutul acestei luni și au fost 456 de participanți. Șaguniștii au obținut rezultate spectaculoase: 3 premii întâi, 3 premii 2, 1 premiu 3 și 4 mențiuni la fizică și astrofizică. Tudor Curtu, elev în clasa a 7-a, a obținut și trofeul pentru cel mai mare punctaj național. A fost o vacanță de iarnă intersemestrială ocupată pentru o parte dintre elevii Colegiului Național Andrei Șaguna. Ei au participat la o tabără, este urmată de un concurs, este singura tabără de acest fel din România, este omologată de minister, cu diplome recunoscute. Subiectele nu au fost foarte ușoare, dar nici foarte grele și, după părerea mea, pregătirile de dinainte ale doamnei profesor m-au ajutat foarte mult. De asemenea, în tabără am făcut și niște cursuri și acolo ne-am aprofundat cunoștințele. Sunt foarte fericită că am reușit să și obțin locul 3 la acest concurs. Nu pot să spun că a fost ușor, dar cu siguranță a fost foarte plăcut. Chiar mi-a făcut plăcere să învăț această disciplină și mi-aș dori ca pe viitor să continui pe această parte. Am reușit să iau premiul întâi muncind și învățând ce mi-a fost predat acolo. Iar acest concurs mi-a deschis o nouă poartă spre astronomie și să studiez această materie care m-a fascinat de mic. Elevii Colegiului Național Andrei Șaguna spun că vor promova în continuare imaginea de prestigiu a instituției în care învață.